Apa trecând-o ca pe uscat și din răutatea egiptenilor scăpând, Izraeliteanul striga, Izbăvitorului și Dumnezeului nostru să cântăm. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. De multe ispite fiind cuprins, alerg către tine, căutând mântuirea mea. O Maica cuvântului Fecioară, de supără și nevoi, mântuiește-mă. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Amarele chinuri și tulburări, de multă mâhnire, pornind umblu sufletul meu, alină-l Fecioară prea curată, cu liniștirea cea dată de Fiul tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe tine ca ceea ce ai născut pe Mântuitorul, te rog scapă-mă din nevoi, că acum venind eu către tine, îmi din sufletul, mintea și gândul meu, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cu trupul și sufletul meu golim mă învrenicește cercetării dumnezeiești și purtării tale de grijă, ca una singură Maică a Domnului.